Salutare tuturor, eu sunt ASG și astăzi o să vă prezint metoda mea de rezolvare a cubului Rubik. Dar înainte să încep, aș vrea să mulțumesc celor de la Curba de Cultură, fără de care acest videoclip nu ar fi putut fi posibil. Aș vrea să fac întâi o scurtă prezentare a Curbei de Cultură. Curba de Cultură este un ONG care a înființat Centrul de Tineret din Comuna Teișani, locul unde eu filmez acum. Iar acest centru are ca scop dezvoltarea și înțelegerea tinerilor prin diverse activități. Curba de Cultură oferă o mulțime de oportunități tinerilor de a învăța lucruri utile și de a-și construi visele și urma pasiunile. Centrul permite tinerilor să-și spună punctul de vedere și să-l facă auzit. Sper că v-am stârnit curiozitatea, o să vă las în descriere linkuri către paginile oficiale ale Curbei de Cultură, de Instagram, de Facebook și tot ce mai au ei. Înainte să încep, aș vrea să fac o prezentare a cubului. Eu o să folosesc termeni de partea de jos reprezentând partea fix de jos, aceasta care se rotește în videoclip, partea de sus este partea de sus, iar partea din mijloc este partea din mijloc. Spun acest lucru pentru că depinde cum țin cubul, adică dacă țin cubul invers, partea de jos reprezintă partea cu galben, dar dacă îl țin așa, partea de jos reprezintă partea cu alb. Cum să trecem la prezentarea metodei de rezolvare. Această metodă este una originală mie, o să-i zic metoda ASG pentru că practic eu am inventat-o într-un fel sau altul. Pașii am luat de la metoda Keyhole și restul i-am adăugat eu singur. Nu o să folosesc foarte mulți algoritmi în această metodă, o să fie maxim 3 algoritmi, deoarece vreau ca metoda asta să fie cât mai ușoară pentru toată lumea și pentru a face lucrurile și mai simple am împărțit metoda în 6 pași, zic eu, destul de simpli. Primul pas ar fi crucea de jos, al doilea pas l-am numit eu 3 muchii, al treilea pas l-am numit 3 colțuri, al patrulea crucea de sus, al cincilea colțurile de sus și al șaselea, care este opțional, nu se întâmplă de cele mai multe ori să fie nevoie de el, este finalizarea. Pentru pasul cu crucea de jos, practic, trebuie să facem în cazul nostru o cruce corectă. Adică, ce înseamnă o cruce corectă? Cruce corectă înseamnă în partea albă, de exemplu, o să fie la noi partea de jos, la mine mereu o să fie partea albă, partea de jos, iar partea galbenă o să fie partea de sus. Ca să facem o cruce corectă, trebuie să avem aici alb pe peste tot și aici să avem culorile corespunzătoare. Adică, de exemplu, aici trebuie să avem albastru, aici trebuie să avem roșu, aici trebuie să avem verde și aici trebuie să avem portocaliu. Adică trebuie să fie o cruce corectă. Iar pentru a face acest pas mai ușor, pe net găsiți o grămadă de metode de facere a crucii, doar că pentru a face pasul ăsta mai ușor l-am împărțit în 4 cazuri. Cazul 1 ar fi când avem o muchie albă sus, adică unde e galben noi avem o muchie albă cu alb. Și cazul 1 ar fi când avem partea muchie albă în sus cu fața albă în sus. Asta este destul de simplu, trebuie doar să unim partea colorată cu centrul colorat. Adică noi avem muchia alb cu verde, trebuie să o unim cu centrul verde. Adică trebuie să rotim partea de sus. Asta e tot ce trebuie să facem, doar rotim partea de sus. Iar apoi, după ce am unit, rotim partea cu centrul colorat în jos. Adică să avem muchia aceasta jos. Asta ar fi primul caz. Al doilea caz ar fi când avem muchia albă sus, dar cu albul diferit de în sus, adică îl avem în lateral. Iar ca să rezolvăm acest lucru, trebuie să unim partea albă cu o culoare de lângă centrul respectiv. De exemplu, aici avem portocaliu, muchia cu portocaliu, trebuie să unim centrul alb ori cu verde, ori cu partea cu verde, ori cu partea cu albastru. Adică fix așa cum v-am arătat pe filmare. Apoi, după ce facem treaba asta, unim centrul colorat portocaliu cu culoarea portocaliu. Am zis centru. Mutăm muchia cu portocaliu, o unim cu centrul portocaliu. După ce am unit-o, avem grijă că aici am stricat, de exemplu, muchia pe care am făcut-o. Avem grijă de treaba asta. După ce am mutat muchia în mijloc, practic, o să o rotim în jos, ca să facem partea aceasta.
apoi nu uităm să aducem partea asta înapoi, pentru că am stricat ceva ce am lucrat înainte. Bun. Apoi, cazul 3 ar fi să avem o muchie în mijloc. Avem muchia cu alb în mijloc. În cazul ăsta trebuie să o aducem sus, pur și simplu printr-o rotire. Avem grijă că dacă rotim partea asta așa în sus, stricăm partea cu verde. Așa că noi nu o să facem asta. O să rotim partea care e deja stricată. Vedeți, aici nu avem nimic cu alb, așa că o să rotim așa. De data asta am dus partea muchia sus și o să aplicăm practic cazul 2. Adică, cum aplicăm iar cazul 2, ducem muchia cu roșu la o culoare de lângă roșu, adică ori albastru, ori verde, noi o să o ducem la albastru, apoi unim partea roșie cu centrul roșu, o unim și apoi rotim înapoi. Practic ăsta a fost cazul 2. Apoi cazul ultim, 4, dar nu prea se întâmplă foarte des, dar dacă se întâmplă ar fi să avem muchia albă jos, dar nu corectă. Adică o avem fix așa cum e prezentat aici. În cazul ăsta o ducem sus, pur și simplu, dar avem grijă că atunci când o ducem în sus, e posibil să stricăm, să mutăm și alte muchii. Adică, de exemplu, dacă aici aveam altă muchie, se strica tot. Dar de fapt nu prea influențează, dar mă rog. Avem grijă, o mutăm în sus. După ce o aducem în sus, facem exact același pas ca 1 sau 2. Adică pasul 1 este dacă avem alb în sus și nu-l avem în sus, așa că aplicăm cazul 2. Cazul 2, mutăm muchia în lateral, puteam ori la portocaliu, ori la roșu. Apoi o să fac la roșu ca să fie mai simplu. Apoi unim partea cu albastru cu albastru și apoi o rotim în jos. Dar avem grijă că atunci când am făcut treaba asta, am mutat muchia dintr-o parte, cea cu roșu. Așa că o mutăm și pe asta înapoi. Și așa am făcut crucea de jos corectă. Pentru pasul al doilea, adică cel care presupune să facem 3 muchii, asta se referă la stratul din mijloc. Adică noi trebuie să facem corect 3 muchii de pe stratul din mijloc. Adică, de exemplu, aici avem albastru și roșu, aici trebuie să avem muchia cu albastru și roșu. Aici avem roșu și verde, trebuie să avem roșu și verde. Aici avem verde și portocaliu, trebuie să avem aici verde și portocaliu. Și noi trebuie să facem 3 muchii, nu 4, pentru că una o să o folosim ca să rezolvăm colțurile și restul cubului. Asta înseamnă, de fapt, metoda Keyhole. Pentru a pune muchiile, avem două cazuri. Practic, cazul când muchia se află sus, iar când muchia care vrem să o punem se află sus, este un caz foarte simplu, și mai avem cazul când muchia este pe stratul din mijloc. Acum să fac pentru primul caz. Să zicem că noi vrem să punem roșu și albastru. Acum căutăm muchia cu roșu și albastru. Muchia cu roșu și albastru se află aici. Noi trebuie să aducem culoarea roșie opus în dreptul albastrului, deoarece noi avem albastru și roșu care trebuie să vină aici. Noi trebuie să punem muchia cu albastru opus față de să se atingă. Practic fix așa cum vă arăt. Iar apoi noi trebuie să punem muchia aceasta în locul acesta. Deci mutăm partea aceasta în sus, am pus degetele pe ea ca să fie mai evident, iar apoi ducem muchia care vrem să o punem în locul muchiei care am dus-o sus. Apoi o ducem înapoi în jos și observăm că am făcut această muchie. După aceea mai vedem că vrem să punem și muchia asta de aici, care este tot sus, așa că facem exact cum am făcut înainte. O mutăm pe aceasta ca să fie opusă portocaliului, adică portocaliul în sus, albastru între noi, această muchie trebuie să vină aici. Mutăm partea asta în sus, mutăm asta în locul parții aceleia și apoi o mutăm în jos. Întâmplător am făcut și colțul, asta este un noroc pentru noi.
Și apoi mai avem de făcut două muchii din centru, adică una singură, că una o să rămână nefăcută. Doar că avem muchia tot sus. Dar o să o pun eu aici ca să vă arăt și cazul al doilea. Bun, deci avem... noi trebuie să punem muchia de aici și noi o avem jos, pe stratul din mijloc. Așa că întâi trebuie să o aducem sus, adică pur și simplu o ducem în stratul de sus, rotim stratul de sus, putem în orice direcție, eu l-am rotit înspre noi și apoi îl ducem pe acesta în jos, ca să nu strigăm crucea, bineînțeles. Și apoi observăm că am adus muchia sus. După ce am adus-o sus, aplicăm la fel exact același pas. Pur și simplu muchia asta trebuie să vină aici, o unim în primul rând cu verdele în sus și portocaliul spre noi, pentru că portocaliul trebuie să se unească aici. Ducem asta în sus, asta în locul aceleia și înapoi în jos. Și am făcut. Acum, să zicem de exemplu că vrem să punem și muchia asta. Dar de fapt nu. Mai este un caz că eu până acum am pus toate muchile în partea dreaptă. Ca să le punem în partea stângă, să zicem că vrem să punem muchia aceasta cu albastru, am stricat-o eu, să zicem că pe asta vrem să o punem aici. La fel, o unim să fie opus, unde vrem să o punem și apoi pur și simplu facem exact același lucru, doar că în ordine invers, adică o punem pe asta în sus, asta în locul aceleia și înapoi în jos și observați că am rezolvat. Cam atât pentru pasul cu 3 muchii. Acum pentru pasul cu 3 colțuri, acum ne referim la colțurile care sunt opuse, colțurile care sunt sub muchile rezolvate, adică noi am rezolvat muchia asta, asta și asta, adică noi trebuie să rezolvăm acum colțul acesta, acesta și acesta. Pentru a rezolva colțurile avem mai multe cazuri și un algoritm. Noi, ca să le rezolvăm, practic o să folosim muchia aceasta, care este stricată. Și noi avem un algoritm care schimbă colțul acesta cu acesta. Adică o să vă prezint algoritmul. Algoritmul este în felul următor. Partea aceasta o ducem în sus, asta de aici o ducem în lateral, practic înspre noi, asta înapoi în jos și asta înapoi în lateral. Și observăm că am schimbat colțul acesta cu acesta. Mai îl facem o dată, ca să vă arăt. Ăsta în sus, asta în lateral, ăsta înapoi în jos și ăsta înapoi. Și a schimbat iară colțurile între ele, doar că, adică schimbă colțul acesta cu acesta și mai schimbă alte lucruri pe aici. Dar ce ne interesează pe noi este că schimbă colțul acesta cu acesta. Le schimbă în schimb și rotația lor. Adică, de exemplu, dacă îl mai fac o dată, el a schimbat colțul ăsta cu ăsta, dar a schimbat și rotirea lor. Adică, de exemplu, culoarea albă înainte era aici și așa am mutat-o în sus. Și pe asta a făcut-o la fel. Adică a rotit colțurile, de fapt, și le-a și schimbat între ele. Bun. Acum, ca să punem colțurile unde trebuie, noi deja avem un colț rezolvat. Practic avem un caz în care colțul pe care vrem să-l punem este sus și cazul în care colțul este jos. Să luăm primul caz, că e cel mai simplu. Când avem colțul sus, practic noi aducem, aici vedem că avem un colț cu albastru, roșu și alb. Practic trebuie să ducem jos aici, în dreptul, unde e muchia stricată, deasupra trebuie să fie un colț cu alb și jos trebuie să fie locul unde vrem să punem colțul acesta. În cazul nostru trebuie să fie un colț care are roșu, albastru și alb. Și vedem că este fix aici. Aici este un colț care are roșu, albastru și alb. Așa că mutăm colțul ăsta în dreptul muchiei stricate. Și acum facem algoritmul. Deci o dată în sus, o dată în jos, înapoi în jos și înapoi. Vedem că nu s-a pus bine, așa că îl mai facem o dată. O dată așa, înapoi. Vedem că iar nu s-a pus, îl mai facem o dată în sus, în lateral, în jos și iar în lateral și vedem că colțul s-a pus. Acum, după ce am pus un colț, îl ducem cubul în poziția unde era, adică să fie crucea albă cum ar veni corectă.
și vedem că mai ne trebuie un colț. Colțul acesta care ne mai trebuie se află sus. Dar ca să fac mai greu o să-l pun jos. Bun, deci colțul care trebuie să vină aici se află fix aici. Să ținem minte că aici a fost partea stricată, da? Să nu schimbăm părțile. Deci aici a fost partea stricată. Nu contează că s-a rezolvat între timp, că noi tot pe asta o să lucrăm mereu. Acum, când avem colțul care noi vrem să punem aici, îl avem jos, îl aducem întâi în partea de sus. Și cum îl aducem în partea de sus? Fix cu algoritmul pe care l-am prezentat, adică o dată în sus, în lateral, în jos și în lateral. Și observăm că am adus colțul acesta sus. Acum trebuie să ducem aici unde e muchia stricată, să aducem colțul stricat. Și avem grijă ca acesta cu alb să fie sus, adică colțul care vrem să-l punem aici trebuie să fie sus. Sus, adică în dreptul muchiei stricate. Și acum facem iar algoritmul. O dată în sus, în lateral, în jos și iar în lateral. Vedem că s-a pus, dar s-a pus stricat. Îl mai facem o dată în sus, în lateral, în jos, în lateral. Vedem iar că nu s-a pus, îl mai facem o dată. Sus, lateral, jos, lateral și observăm că am pus această muchie. Acum rotim cubul înapoi să fie crucea rezolvată și cam acesta este pasul cu 3 colțuri. Întâmplător l-am făcut și pe al patrulea, doar că nu contează. Și cam asta e tot pentru colțuri. Acum, pentru pasul 4, cel cu crucea de sus, trebuie să facem crucea de sus corect, adică fix cum este crucea de jos, doar că e sus. Adică, e cu galben și trebuie să fie unite toate astea, culorile așa cum trebuie. Bun, ca să facem crucea de sus, eu am pregătit 2 pași, a câte 2 cazuri. Primul pas ar fi să punem 3 muchii cu galben sus, iar al doilea ar fi să punem ultima muchie cu galben. Ca să punem primele 3 muchii, avem cam 2 cazuri. Primul caz este când avem o muchie cu galben în lateral, adică pe partea stricată. Noi acum ne observăm că sus avem o muchie făcută. Și când avem o muchie făcută, o lăsăm pe asta fix în poziția unde e ea. E făcută aici, e ok. Bun. Dacă nu era făcută, de exemplu dacă era așa, noi ne uitam, asta ar trebui să vină așa ca să fie una făcută. Bun, deci avem o muchie făcută. Ca să o punem pe a doua, asta cu galbenul, dacă galbenul e aici, el trebuie să vină aici. Și roșu de aici trebuie să vină aici. Ca să facem lucrul ăsta posibil, noi avem, fără să stricăm chestiile de jos, avem 2 rotații posibile. Putem să mutăm partea asta cu galben așa sau putem să o mutăm așa. Acum, convenabil ar fi să o mutăm așa, pentru că așa rămâne cu galbenul în sus și avem posibilitatea să rezolvăm cubul. Doar că noi nu o mutăm pur și simplu aici, pentru că dacă am mutat-o aici, n-am face nimic, pentru că n-am pune un loc unde trebuie ea să fie. Așa că mutăm locul ei, este aici, unde este roșu și galben, ea e cu roșu și galben, trebuie să fie aici. Așa că mutăm partea asta aici, asta o mutăm în locul ei și apoi unde vedem că e asta stricat, o rotim oricum, adică o putem să punem așa sau așa, nici de cum așa, putem să o punem ori așa, ori așa, și acum ducem partea asta înapoi, ca să nu stricăm ce am făcut deja. Observăm că avem acum, avem toate 3 colțurile făcute. Uimitor. Bun. Mai era un caz în care aici nu aveam muchie cu galben. Când nu avem muchie cu galben, o să vă arăt acum. De exemplu, acum avem două muchii de sus făcute corect, a treia asta nu e corectă și noi trebuie să o punem pe oricare din care vrem. Când avem aici o muchie care nu are galben, trebuie pur și simplu să o schimbăm cu una din cele nefăcute, adică ori cu asta, ori cu asta. Ca să le schimbăm, pur și simplu mutăm asta în direcția unde e ceva stricat și apoi unde e asta la altă care e stricat, o ducem înapoi în locul ăsta și apoi rotim asta înapoi, ca să nu stricăm restul chestiilor. Și observăm că acum avem aici o muchie cu galben și aplicăm la fel pasul 1, adică asta, locul ei e aici, așa că mutăm pe asta în locul ăsta și pe asta o mutăm înapoi. Și acum observăm că am făcut 3
muchii corecte. Acum ar veni pasul 4. Pasul 2 din cazul 4. Pasul 2 ar fi să punem a patra muchie, logic, nu? Ca să avem o cruce corectă. Și avem aici, la fel, două cazuri. Când avem aici o muchie cu galben și când nu avem o muchie cu galben. Când avem o muchie cu galben, lucrurile sunt destul de simple. Noi asta trebuie să o punem aici. Așa că o să aducem muchia asta în drept unde putem să rotim, ca să fie cu galbenul în sus. Dacă avea galbenul pe partea asta la altă, lăsam aici. Și așa îl mutam pe asta aici, dacă avea galbenul în sus. Dar în cazul ăsta, noi avem galbenul spre noi, așa că o să mutăm partea asta aici. Așa, astfel încât noi când punem aici sus, când facem mutarea asta, crucea e rezolvată. Bun. Doar că atunci când facem mutarea asta, observăm că oricum am roti crucea, când dăm înapoi, rămânem tot cu o parte nefăcută. Că, nu e corect. Așa că aici intervine un algoritm. Așa că noi punem partea asta fix în dreptul unde trebuie să vină galbenul, ca să fie crucea făcută și acesta este algoritmul. Mutăm asta în sus, o dăm pe asta într-o parte. O mutăm pe asta în jos, o dăm pe asta într-o parte. O mutăm pe asta în sus, o dăm pe asta într-o parte. O mutăm pe asta în jos, pe asta într-o parte. Pe asta în sus, pe asta într-o parte, pe asta în jos și observăm că acum avem crucea făcută. Și aici nu e nimic stricat. Când avem crucea făcută, o mutăm fix așa cum trebuie ea și observăm că e făcută. Ăsta ar fi cazul 1. Dar poate să fie cazul în care noi aici nu avem muchia care trebuie. Adică, o să vă arăt imediat care este cazul acela. Da, deci acesta este cazul în care aici nu avem muchie galbenă. Și totuși, adică practic singurul caz e când muchia e pusă în locul care trebuie, doar că e rotită invers. Iar ca să facem asta, aplicăm din nou un algoritm. Algoritmul este în felul următor. Întâi facem același algoritm, adică ăsta în ordinea care trebuie, adică ăsta în sus, ăsta într-o parte, ăsta în sus, înapoi. Adică fix același algoritm de la cazul anterior până avem aici o muchie cu galben. Când avem aici o muchie cu galben, punem cubul în poziția asta și facem același lucru, adică același algoritm, doar că în formă inversă. Adică o punem pe asta într-o parte, că asta trebuie să vină în sus, o ducem pe asta în sus, asta în lateral, în jos, în lateral în sus, în lateral în jos, în lateral în sus, în lateral în jos și vedem că am făcut crucea. Cam astea sunt toate cazurile pentru a face crucea. Asta e cel mai greu pas pentru mulți, că am văzut că pe mai mulți pe care i-am învățat se încurcă foarte des la pasul ăsta, dar eu cred că dacă vă uitați de mai multe ori la videoclip, nu știu cât de clar am fost eu, o să înțelegeți cu adevărat cum se face crucea de sus. Cam asta e. Pentru ultimul pas, sau putem spune penultimul în cazul fericit, trebuie pur și simplu să rotim cubul invers, adică aici era muchia stricată. Ne putem da seama unde e muchia stricată dacă avem cubul făcut deja, în funcție de colțul care este stricat. Așa că o să rotim cubul invers cu muchia stricată înspre noi. Iar acum, ca să facem colțurile de sus, avem cam două cazuri. Cazul în care colțul acesta cu galben este sus sau când nu avem colț cu galben sus. Când avem colț cu galben sus, pur și simplu găsim locul unde ar trebui să vină acest colț. Adică noi avem aici albastru și portocaliu. Ne uităm unde ar trebui să fie albastru și portocaliu, adică aici. Când albastru și portocaliu este aici, noi trebuie să mutăm colțul acesta în dreptul muchiei stricate, ca să facem din nou algoritmul de schimbare a colțurilor. Algoritmul de schimbare a colțurilor este același de la pasul cu 3 colțuri, așa că o să îl fac încă o dată pentru voi. O dată în sus, în lateral, în jos și în lateral opus. Vedem că s-au schimbat, dar nu s-au făcut în ordinea bună. Mai facem o dată, în sus, lateral, în jos și în lateral. Mai facem încă o dată, vedem că nu s-au pus bine.
în sus lateral, jos lateral și observăm că acum colțul s-a pus. În acest caz o să mutăm colțul acolo unde este lui locul, adică să fie crucea de jos rezolvată corect, dar ținem cont că aici a fost muchia stricată. Chiar dacă aici e rezolvat, pentru că s-au stricat și două colțuri între timp. Dar nu este asta o problemă. Problema este să ținem cont mereu unde am început, să facem doar pe partea aceasta schimbul de colțuri. Acum, întâmplător am dat în cazul 2, cazul în care nu este niciun colț cu galben sus. Când nu este niciun colț cu galben sus, pur și simplu vedem dacă colțul de aici este stricat, facem odată algoritmul de schimbat colțuri. Dar putem să facem și așa, și așa, și așa, că avem 3 colțuri stricate. Niciodată așa pentru că am stricat colțul ăsta. Așa că îl facem, de exemplu, așa. Facem odată algoritmul de colțuri, în sus, în lateral, în jos și în lateral și observăm că am schimbat colțurile între ele. După aia vedem că crucea nu este chiar corectă, așa că o poziționăm în partea bună. Acum, vedem că avem iar cazul de dinainte, în care avem un colț cu galben sus. Așa că noi acum căutăm poziția colțului acesta, vedem că colțul acesta vine aici. Așa că ducem partea de aici, în dreptul la linia stricată și schimbăm colțurile, adică cu același algoritm. În sus, în lateral, în jos și în lateral. Vedem că s-a schimbat, dar nu bine, îl mai facem o dată, în sus, în lateral, jos și lateral. Practic trebuie să facem asta de oricâte ori este nevoie până o să se rezolve colțul de aici, de jos. Adică maxim ar fi de 5 ori, dar sperăm că nu sunteți atât de ghinioniști. Dar de obicei de 2-3 ori o să fie rezolvat. Odată și l-am rezolvat. Bun. După ce l-am rezolvat, îl ducem în poziția în care trebuie și vedem că acum mai avem încă 2 colțuri care trebuie rezolvate. Nu vă faceți griji de restul de aici de sus care e stricat, o să se rezolve la final. Bun. Acum, colțul acesta trebuie să vină aici, așa că mutăm partea asta aici și facem algoritmul odată și l-am rezolvat. Se poate să trească să-l faceți de mai multe ori, îl faceți până colțul acesta este rezolvat. Apoi îl mutați înapoi în poziția lui și vedem că am rămas cu 2 colțuri stricate și ceva pe aici, așa că mai facem algoritmul odată. Îl mai facem odată. Îl mai facem odată. Îl mai facem odată și vedem că cubul s-a rezolvat. Cam asta este pasul 5, care ar fi rezolvarea colțurilor. Întâmplător ni s-a rezolvat și cubul, doar că se poate întâmpla ca cubul să nu se rezolve, dar pentru treaba asta o să vă arăt în cazul următor cu finalizarea. În caz de acum nu aveți cubul rezolvat. Pentru ultimul pas se folosește dacă atunci când rezolvăm ultimul colț, adică colțul din dreptul muchiei nefăcute, adică asta stricat, asta e muchia stricată pe care am lucrat, nu o să obținem cubul rezolvat. Adică facem algoritmul în sus, în lateral, în jos, în lateral, îl mai facem o dată, îl mai facem o dată, îl mai facem o dată și observăm că avem 2 colțuri nerezolvate. În acest caz, când avem 2 colțuri nerezolvate, pur și simplu rotim cubul cu ambele colțuri în jos, înspre noi, da? După aia facem algoritmul până rezolvăm cu colțul acesta, în partea asta, adică în sus, în dreapta, în jos, în stânga, în sus, în lateral, în jos, în lateral și observăm că am făcut colțul. După ce am făcut colțul, pur și simplu rotim colțul ăsta în dreptul muchiei stricate și îl mai facem până se rezolvă cubul. În sus, în lateral, în jos, în lateral, în sus, lateral, jos, lateral, în sus, lateral, jos, lateral, în sus, lateral, jos, lateral și observăm că mai avem o singură mișcare și am rezolvat cubul. Și cam asta este metoda mea de rezolvare a cubului Rubik. Acum o să urmeze să vă arăt niște
chestii mai pentru avansați, adică dacă ați învățat deja metoda asta și știți să faceți cubul așa, o să vă arăt cum puteți să faceți cubul mai rapid decât cu metoda asta, adică niște îmbunătățiri și sfaturi în plus. După cum se poate observa, am schimbat și fundalul. Acum, primul sfat în metoda de avansați cum ar veni ar fi ca atunci când punem muchile să punem și colțurile, adică să unim pasul cu 3 muchii cu cel cu 3 colțuri. Și anume, de exemplu, aici avem deja un colț făcut. În acest caz dau colțul într-o parte, noi vrem să punem muchia aici. Așa că o să punem muchia aici, fix cu algoritmul de muchi, după cum observați, și apoi aducem colțul înapoi ca să nu stricăm colțul care e deja pus. Aici, de exemplu, avem o muchie făcută. Așa că facem pe oricare din muchii algoritmul de colțuri. Îl facem de câteva ori și punem colțul și avem și colț și muchie rezolvată cam în același timp. Acum mai avem încă un colț și o muchie. Rezolvăm pur și simplu clasic, cum ar veni. Un al doilea sfat în metoda aceasta de avansat, să zicem, că de fapt e aceeași metodă, doar că învăț mai multe trucuri, cum ar veni. De exemplu, acum nici n-am crucea făcută, dar nu contează, o să o fac, că nu durează mult să faci crucea. O fac și greșit până la urmă. Ok. Al doilea pas este că atunci când pui colțurile, practic poți să folosești mai multe chestii. De exemplu, eu dacă vreau să pun colțul ăsta aici, dar hai să facem și latura rapid. Bun. Noi, de exemplu, vrem să punem colțul ăsta aici. Îl ducem aici, vedem că e cu fața în sus. Dacă e cu fața în sus, putem să facem următoarea șmecherie, ca să nu mai facem algoritmul de atâtea ori. Dăm într-o parte, de 2 ori așa, și acum o să trească să facem doar o dată algoritmul. Și am pus colțul unde trebuie. Bineînțeles, dacă e partea albă în partea dreaptă, putem să facem algoritmul doar o singură dată. Colțul ăsta trebuie să vină aici, facem doar o singură dată. Acum mai avem și un caz, de exemplu, când partea albă este înspre noi. Când este înspre noi, introducem cum ar veni algoritmul invers de mutat colțuri, adică algoritmul invers este în felul următor. Dați o dată într-o parte, o dată în sus, înapoi într-o parte și înapoi în jos. Și observați că am pus colțul fix acolo unde trebuie. Și cam asta e chestia, că puteți să puneți colțurile mult mai rapid cu acești 3 algoritmi, care de fapt sunt același algoritm, doar cu un pic mai avansați. Adică e același lucru, decât că eu, ca să fac prima metodă, am făcut-o cât mai simplă, să nu trebuiască să știe atât de mulți, doar că astea oricum mie mi se par banale, adică ca să punem colțul ăsta aici, facem o dată într-o parte, în sus, înapoi și așa, și practic e același algoritm, doar că invers. Al treilea sfat pentru metoda de avansați se aplică de fapt la final, adică atunci când facem colțurile. Putem să folosim algoritmul invers de schimbarea colțurilor și la final. Iar dacă, de exemplu, vă dau aici un exemplu, colțul ăsta trebuie să vină aici. Putem să folosim algoritmul invers, adică dăm o dată într-o parte, în sus, înapoi și așa. Și am pus colțul ăsta. Acum acesta vine aici. O să mai facem iară algoritmul invers. Acesta urmează să vină aici, facem iar algoritmul invers. Iar acum facem algoritmul normal. Și am pus colțurile mult mai rapid decât dacă am face doar algoritmul normal de mai multe ori. Acum ultimul sfat ar fi că este posibil să ne rămână de la bun început 2 colțuri nerezolvate, adică să nu mai trebuiască să rezolvăm și pe ăsta și după aia rămâneam cu astea 2 colțuri nerezolvate, să avem direct 2 colțuri oricare de pe cub. Când avem 2 colțuri oricare de pe cub, o aducem colțurile să fie una lângă alta. Ținem minte că am făcut mutarea asta odată. Iar apoi facem la fel, când avem 2 colțuri,
facem exact algoritmul de 2 ori. O dată, de 2 ori, de 3 ori, de 4 ori. Am pus colțul ăsta. Apoi punem și pe ăsta. O dată, de 2 ori. Și l-am pus, iar acum când îmi mutăm înapoi trebuie să ținem minte cât am dat într-o parte la început, atâta să dăm și acum. Adică, de exemplu, ne-a ajuns cubul să fie așa. Noi trebuie să mai facem o mutare astfel și o mutare astfel ca să nu mai trebuiască să facem algoritmii de mai multe ori dacă ne rămân pur și simplu două colțuri nerezolvate. Mulțumesc de vizionare, cubul meu este unul de la Moiu GTS 2. Sper că v-a fost de folos această metodă. Dați și voi acolo like, share, subscribe, tot ce vreți voi. O să fac data viitoare un tutorial de rezolvare a megamixului. Știți aia cu pentagrame pe fiecare parte. Și na, cam asta a fost pe ziua de astăzi. Mulțumesc de vizionare și ne auzim data viitoare.